Misa, la tata, misa. La tata, la tata, la tata, la tata. La tata, Misa, ho. Înțeles, înțeles, înțeles. Îți joacă pe și ea. Hai, ești rău să mergă. Hai, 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 hai. Hai, vin aici, Misa, vin aici, vin aici. Hai, vin aici, na. Da. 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 Hai, vin aici. Vin aici, vin aici, na, na, na. Da, vin aici. Hai, în direct, hai. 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 Hai, în direct, uite. În direct. Hai, vin aici. Vin aici. Misa, hai, vin aici. Hai. Hai, vin aici, vin aici. Vin aici. Hai. Hai, Misa, Misa. Da, la tata, no, no. Da. Oh. Oh, tata, oh. Nu mai pot să mai te uiți. Nu pot să. Înțeles. Uite mă cred că eu de acolo. Se joacă, bre, asta e zvârlatică. Asta îmi chis la musculă. O, Misa. La tata, Misa, na. N-ai nici cu ce să o ții bine, că... Gol. Și cu Misa, no. Vin aici.